Înainte de orice, vreau să-i salut pe frații noștri de la Drums, care bagă blană, bombă, forțini, doar că se aude pe o boxă cam mică, așa că astăzi trebuie să bag o boxă mai mare pe care să auzim drum and bass. Și acum, ca să nu ne luăm copyright, că de-aia vorbesc tare peste, Vlad, ucide-l. Perfect! Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un unboxing și un prim contact cu o boxă care o să vi se pară foarte familiară și are o poveste la care nu te aștepți. Hai să-i dăm bătaie și să desfacem cutia pe care scrie mare: nu trântiți, manevrați cu grijă. Și ce credeți că au făcut băieții de la livrare? Ia uite-te un pic cum arată o cutie pe care scrie pe toate părțile: nu trântiți. Apropo, ai văzut clipurile alea de pe net cu tot felul de livratori care îl livrează de zici că sunt basketbaliști? Pauză pentru 2-3 din alea. Stai mă că s-au preocupat oamenii de la Electromureș, care Electromureș se reîntoarce. S-a întors și se reîntoarce acum cu chestia asta. Asta e tot? Nu sunt două. Țineți-vă bine, pentru că ce avem aici pe masă... Uitați-vă bine la chestia asta și ziceți-mi cu ce seamănă. Pentru că mulți o să zică: hai mă George, pe mână, lasă-ne, ai venit să faci un unboxing la o chestie care nu mai există din 2018? Nu, asta este nou-nouță, nu o să vă vină să credeți. Chestia asta pe care o vedeți aici se numește Electromureș Sonora, cod EM1030, care vine cu alimentator și piciorușe, focus pe piciorușe, cablu OTG, da? Deci nu ne jucăm cu detaliile astea. Încă un cablu USB la USB-C și un cordon de alimentare. Acesta nu este un Fabergé. Știi ce este o Fabergé, nu? S-a vândut unul cu 7 milioane acum. Sunt niște abominații cu o grămadă de diamante și de aur pe ele. Și acum țineți-vă bine, că o să înceapă să devină familiară chestia asta. Ia uite. Chestia asta arată, cum ar spune marele înțelept român Șelaru, blană, bombă, forțini. Piciorușele astea sunt în țiplă și sunt metalice. Au inclusiv niște striații pe ele. Super finuț. Chestia asta arată fancy șmensi. Și o să le prindem așa? Nu. Asta este un picioruș de cauciuc pe care poți să-l lași așa sau poți face așa. Sună premium chestia asta? Chestia asta nu e din plastic. Chestia asta este una dintre cele mai frumoase boxe care au stat vreodată pe masa asta. Din punct de vedere design, industrial și calitatea materialelor, este top. Este super top. Este luxury. Adică, uite și tu la ea, piciorușe metalice și absolut toată boxa este îmbrăcată în acest textil de foarte bună calitate. Am inclusiv aici un sticker pe care pot să-l dau jos. Modelul, importatorul Electromureș, pot să-l las sau pot să-l dau jos și, dintr-o dată, am o chestie îmbrăcată integral, creată așadar din materiale premium, metal și acest textil foarte frumos și în partea de sus, unde am butoanele tactile. Și acum, te provoc. Sunt câțiva dintre voi care cu siguranță au o memorie suficient de bună ca să-și dea seama cu ce seamănă chestia asta. Pentru că, inclusiv pe site-ul lor oficial, cei de la Electromureș spun că această boxă conține 7 incinte acustice, 7 speakere de la Harman Kardon. Cu toate astea, te uiți așa la ea și zici: cu ce seamănă? Ok, destul teaser. Hai să intrăm puțin în mașina timpului și să ajungem înapoi în 2018, până când o alimentăm noi la curent. În 2018, adică acum mai mult de 7 ani deja, cei de la Samsung prezentau planetei o boxă cu Bixby. Tu știi ce e Bixby? Da. Nu l-am folosit niciodată și nici tovarășii mei care au Samsung nu-l folosesc. Deci știi ce e, dar nu l-ai folosit niciodată. Nu l-a folosit nimeni. Odată cu Samsung Galaxy Note 9, cei de la Samsung au prezentat acest Galaxy Home Speaker.
și arăta mega tare. La evenimente au pus foarte multe boxe. Arăta genial acolo în sală când am fost. Însă, ce s-a întâmplat după aceea este o poveste a la Google mai departe. Pentru că dacă începi să cauți pe forumuri, nu vei găsi prea multe unboxing-uri că nu s-au vândut niciodată. Singura chestie pe care am găsit-o este fix de anul ăsta, cu o versiune mai mică vândută prin Coreea, care este un fel de home mini speaker cu Bixby. Bixby a fost îngropat pentru că cei de la Samsung au dat-o la pace cu Google. Bănuiesc eu, nu bag mâna în foc. Și atunci care-i faza? Care-i treaba? Asta este oare făcută din piesele rămase de la alea, ori sunt alea refăcute? Nu, este altceva. Este tot knowledge-ul și tot know-how-ul de la Harman Kardon, care Harman Kardon este o companie de sunet care vinde pentru toată industria auto și nu numai, dar este deținută de Harman, care Harman este deținută de Samsung, bravo. Așadar, avem tehnologie de la o companie deținută de Samsung, făcută evident pentru o boxă pentru Samsung. Samsung a îngropat proiectul și cred că le-au dat voie în sfârșit celor de la Harman Kardon, să vândă tehnologia mai departe. De aceea ce vedeți aici este atât de frumos. Eu cred că în produsul ăsta s-au băgat foarte multe milioane, dacă nu zeci de milioane de euro, dolari, dar și multe mii de ore de dezvoltare. Uite și tu ce frumos e. Are și iluminare, afișaj, tot ce vrei. Ce-i asta? Aici e USB-ul? USB-C. Cool! Hai noroc! Mulțumesc. Bun, s-a băgat, s-a pornit. Ce facem acum? A pornit ca un festival. Și deja vrea să se conecteze. Trebuie să mă conectez. Hai să ne conectăm. EM1030. Ne-am conectat. Până când începe melodia, pot să vă spun că nu contează în ce poziție pui boxa asta. Având 7 incinte acustice, așa cum zice și pe site, 7 difuzoare, dintre care unul este responsabil de bas, ea este omnidirecțională. Pentru asta a fost gândită încă de la început. La început avea și foarte multe microfoane pe ea, pentru că putea să ia sunetul în toate direcțiile. Pe baza microfoanelor și tehnologiei de la bord, la început era în stare chiar să trimită teoretic sunetul către o singură direcție. Astăzi însă, ce am primit la schimb este o super boxă care poate să umple orice încăpere. Mult mai bine decât aia de super firmă pe care o am eu acolo jos și pe care intenționat am ascultat-o înainte ca să am un termen de comparație. Hai zi sincer. Nu se aude foarte tare, nu-ți rupe urechile. Trebuie să rectific ce am zis. Se aude de 1000 de ori mai tare. Ce? Se aude de 5 ori mai tare. Mi-am dat seama de ce. De ce? Pe telefon mi-am pus protecția auzului. Bravo, mă. Da, bravo. Și se pare că protecția auzului se aplică la orice e conectat cu Bluetooth, nu doar căștile pe care le folosesc. Dar calitatea e șmecheră rău de tot. Adică poți să vorbești liniștit când ai boxa asta, dar se aude mișto calitatea asta. Când stăteam așa și de-abia au pornit boxa, au vibrat și masa, știi? Aia mică... Ia, hai mai aproape. Deci, o vibra masa când a pornit-o prima oară și mi-a dat așa o impresie din aia de surround, că s-a auzit primul sunet pe care l-a făcut ea, s-a auzit așa mișto, s-a auzit în toată încăperea. Nu se aude foarte tare, nu se aude extrem de tare să zici că bă, mă duc acasă, îi dau blană la muzică și bubuie toată casa, dar se aude clar, se aude mișto și se aude clar, bas. exact. Și poți să te auzi lângă ea în timp ce asculti și muzică, pentru că nu gâjie, nu, este clară. Și arată șmecher. Și asta nu-i cauciuc. Eu aia credeam că asta o să fie un fel de cauciuc, dar nu-i cauciuc. Uite, vezi, când controlezi volumul inclusiv pe Bluetooth, vezi că se mișcă linia asta? Da. Și se umple și logo-ul. Băi, e șmecheră. Vezi că e mișto cum arată șmecher. Gândit așa chiar e șmecher. Băi, e prea mișto. E prea mișto. Nu încearcă să bubuie, nu încearcă să audă. Dar se aude mai mare decât pare. Reușește să umple bine spațiu și nu vrea să ridice foarte tare volumul. Nu, eu ce-s convins e că e mișto la filme. Deci la filme,
Disclaimer la tot ce am arătat până acum, așadar... Greșit. S-a lucrat, dar s-a mai și greșit. Am legat-o la telefon pe Bluetooth cu protecția pentru urechi. Ăla e nivelul de confort ce am testat mai devreme. S-ar putea să fie cea mai puternică boxă mică pe care am testat-o anul ăsta. Da, poți să-ți o iei la telefon, poți să-ți o iei la laptop, poți să-ți o iei la sistemul tău, inclusiv pe Bluetooth și nu numai, pentru că aceste cabluri, practic cu acest cablu poți să vii aici, te mufezi și bagi un stick, atât de simplu și îți bagi stick-ul aici. Nu arată super sexy, dar funcționează. Ai dat de pe stick. Astfel încât să lase boxele de jur împrejur să-și facă treaba, basul în partea de jos, îl și simt un pic la mână și cele care se duc pe spațial aici, sau cu asta ca să te duci din alte surse. S-a schimbat culoarea și mi-a văzut-o. Și acum, fără Bluetooth, aceeași chestie și dacă o folosesc ca ieșire audio, practic în momentul ăsta toată procesarea de sunet se întâmplă direct pe sistemul tău pe care poți să deschizi orice fel de fișier. Video, audio, orice fel de sursă, orice fel de player o să meargă și asta devine o ieșire audio, ca o boxă, de fapt ca o placă de sunet dacă ai folosit așa ceva pe calculator. Prinde! E prea tare piesa, dar nu pot să o las. Nu pot să o las pentru că niște copyright. Deci ce e mai tare decât o boxă cu 6.1, adică 7? 14. Două boxe. 12 plus 2. Și acum avem True Wireless Stereo, cum au zis cei de la Electromureș. Nu a fost chiar simplu să le împerechezi, trebuie să respecti o procedură în care le bagi pe amândouă în împerechiere și după care apeși pe butoanele astea de stânga și se împerechează între ele. Ce-mi place este că nu au nevoie de aplicație și nici nu au ecran. Toate ce le-ai împerechiat, din momentul ăsta mă leg la oricare dintre ele și le controlez pe amândouă deodată. Și se aud foarte mișto împreună. Pe această muzică epică, trebuie să-ți spun, acum sincer, e fain să ai două, dar nu e obligatoriu. Dar e fain să ai două, dar nu e obligatoriu. Nu sunt cele mai ieftine dacă le iei pe amândouă, dar și una singură o să se descurce fără probleme. Dar e fain să ai două boxe. În ultima perioadă am descoperit că îmi place mult mai mult să am la dispoziție o boxă care să aibă butoane și pe ea, să aibă o telecomandă la îndemână. Nu vreau să controlez totul de pe telefon, până intru în aplicație, până caut, până vreau să aibă și comenzi rapide și îmi place chestia asta. Dar pentru cine e? Pentru cine cred eu că e? Acum fiecare se uită la ea și imaginează. Unde aș putea să folosesc chestia asta? Eu cred că, exact cum zice Vlad, da, merge într-un showroom, dar poate să meargă la fel de bine într-un magazin. Să zicem că ai un mic business unde, nu știu, tunzi păr sau vinzi merdenele. Sper că nu amândouă în același loc. Însă eu cred că merge în astfel de spații unde vrei să ai o piesă care să arate bine, dar care să o bagi la priză, să nu trească să o tot încarci și să meargă pe Bluetooth ca să o dai din telefonul tău când ai ajuns acolo, de pe orice sursă vrei. Eu am dat acum de pe YouTube, dar poți să dai și în alte surse. Funcționează așadar cu stick-uri, poți să-ți pui muzica pe un stick și să doar îi dai play de aici și îți vezi de treabă. E cel mai simplu lucru pe care poți să-l faci, însă dacă vrei să dai prin Bluetooth de pe telefon, iarăși funcționează foarte bine. Nu are microfoane, nu este o boxă de smart home. Asta este diferența importantă față de cea din care își trage rădăcinile și tehnologia și asta s-ar putea să fie o chestie bună pentru că s-ar putea să fie ok pentru cei care nu-și doresc o boxă care să te asculte toată ziua. Nu este chiar ușoară în mână, dar pe piciorușele astea stă perfect, este super stabilă, nu o să te stresezi. Încă o dată îmi place, este premium la atingere, este un produs de cea mai bună calitate și înțeleg de ce au vrut să o facă așa cum au făcut-o, pentru că nu este greu să iei ceva care este deja excepțional de bun și doar să-i dai o a doua viață. Așa că îi felicit pe cei de la Electromureș pentru idee, chiar îi invidiez pentru chestia asta. Nu știam că este posibil, dar aș fi vrut. Orice variantă de boxe de genul ăsta conectate wireless sau pe efectiv să le bagi la priză care să meargă în casă, mi se pare o idee foarte bună pentru cei care nu vor să-și pună un sistem mare, din care am mai testat. Am clipuri inclusiv aici în care ți-am arătat sisteme Atmos pentru gaming, pentru sufragerie. Asta așadar este la limita de jos a intrării într-o sufragerie. Poți să o pui pe masă lângă tine dacă vrei să te uiți la filme sau poți să o folosești în alte locuri, vă spuneam, pentru un pic de muzică de fundal. Dar știi ce era mișto la ea? Dacă îi puneai aici un capac cu magnet, să facă în formă de ou și nu se mai vedea nici sticul. Când închideai clapeta, țac, într-adevăr nu se mai vedeau logurile, dar puneai sticul sub ăla și era în formă de ou cu magnet. Și să aibă tot un capac textil.
Apropo, dacă mai caută cineva la Electromureș niște designeri, avem aici pe Vlad care își dorește foarte tare să vadă un capac la ou aici. Chiar se vede în animația lor de pe site exact cum este gândită boxa și nu am ce să vă zic mai mult. Mie mi se pare un produs foarte bun care cred eu că se va vinde singur. La banii ăștia la care se vinde în momentul ăsta, nu este o boxă din categoria ieftină. Și trebuie să înțelegeți de ce este lucrul ăsta, pentru că la banii la care se vinde este una dintre cele mai ieftine boxe super premium pe care poți să pui mâna. La momentul review-ului meu am găsit-o la 999 cu un cod de reducere. Pe site au și un cod de 20% reducere cu transport gratuit. Ia să vedem ce se întâmplă dacă dau cumpăr acum. Uite, și la ei pe site e 999. E deja redus. Adaug în coș. Asta e. Da, știu că este de la cei de la țas. Ne-au mai spus și alți oameni la comentarii. Bravo lor celor de la țas că au luat brandul și l-au resuscitat și îi dau o nouă viață cu niște idei smart. Este o idee foarte șmecheră să iei încă o dată un produs de calitate excepțională care nu a mai văzut raftul și să dă o nouă viață fără să fie o boxă inteligentă, ci pur și simplu una care să dea muzică foarte mișto. Așadar, încă o dată felicitări celor de la Electromureș. Bravo pentru Sonora. La 999, încă o dată, mi se pare că este un deal foarte bun și ți-o recomand cu toată inima, pentru că am testat-o și pentru că ne place. Și dacă aveți alte păreri diferite, veniți să ne spuneți mai jos la comentarii, dar veniți cu argumente. Și cam atât. Nu e chiar atât de greu, nu? Da. Nu, asta este unul de cele mai simple review-uri pe care le-am făcut în ultima vreme. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine.